Bun găsit, doamnelor și domnilor, sunt Cristina Munteanu, iată care sunt titlurile ediției. Inundații fără precedent în Argeș, 10 de gospodării acoperite de ape. Cele mai afectate localități au fost Micești și Budeasa. 7 tineri aflați în drumeție în Munții Făgărași au fost salvați în ultimul moment din calea apelor de salvamontiști. Președintele interimar al Consiliului Județean Argeș, Florin Tecău, s-a înscris oficial în cursa pentru șefia CJ. Inundații fără precedent în județul nostru, 10 de gospodării au fost acoperite de ape, drumuri comunale distruse de furia viiturilor, mai multe podețe rupte și 10 de oameni evacuați. S-a întâmplat luni dimineață. Cele mai afectate au fost comunele Micești și Budeasa, unde apa a depășit cu lejeritate un metru pe drum. Râurile care nu reprezentau niciun pericol s-au transformat în adevărate râuri învolburate care au măturat totul în calea lor. În comuna Micești din județul Argeș, râul Păulească a ieșit din matcă, iar apa depășește cu lejeritate și un metru. Singura soluție de a evacua oamenii au fost aceste mașinării de mare tonaj. Nu vreți la școală? Să vă evacuăm la școală! Rămâne acolo, nu le ia nimeni! Dacă nu vreți să vă evacuăm, normal că o să vină apa mai mare. Încercăm să vă ducem la școală! 7 tineri care se aflau cu cortul în zona Valearea din Munții Făgărași au fost salvați în ultimul moment de salvamontiști după ce zona în care se aflau a fost măturată de ape. Acțiunea salvatorilor montani nu a fost deloc ușoară, însă toți turiștii au ajuns cu bine acasă, fără să fie nevoie să fie transportați la spital pentru îngrijiri medicale. Cei 7 au avut noroc cu carul după ce o noapte întreagă au stat sub cerul liber în ploaie și frig. Tinerii au venit să petreacă mini-vacanța de 1 mai în această zonă, însă a plouat torențial. Debitul apei a crescut foarte mult, iar ei au rămas izolați și nu au mai putut să ajungă la mașini. Tinerii nu au avut nici semnal la telefoane și nu au putut să ceară ajutor. Norocul lor a venit abia a doua zi de la salvamontiștii aflați în patrulare în zonă. În timpul activității de patrulare, formația Nucșoara a găsit 7 turiști care își puseseră curtul peste un pârâu Bândea, chiar sub masivul Moldoveanu, și nu mai puteau să mai ajungă la mașină ca să plece, deci nu puteau să se depărteze de locul respectiv. Au fost evacuați cu o tiroliană, a fost făcut o balustradă de coardă și trecuți pe coardă pe deasupra pârâului. Pentru cei care se aventurează pe crestele munților în această perioadă, salvamontiștii au câteva sfaturi. Când audă prognoze din acestea cu ploi masive, să aibă grijă să nu pună corturile lângă cursurile de apă, pentru că aceste cursuri de apă se pot umfla brusc însemnând în interval de 10 minute. Nu mai ai timp, e foarte posibil să nici nu vezi, să nici nu realizezi că se umflă, pentru că ploaia poate să fie mai puternică la munte. Și atunci, fiind mai puternică la munte decât în locul unde este cortul, respectiv turist poate să creadă că nu e mare lucru și nu se întâmplă nimic. Și să se asigure, n-ar fi rău să asigure ca o urmă de semnal, măcar pentru 112. La doar 11 ani, un băiețel din Olt a devenit erou și un exemplu de curaj. El a intrat fără nicio ezitare într-un puț adânc pentru a salva un copil de 2 ani care căzuse acolo. Acum băiețelul erou vrea să devină pompier pentru a mai salva și alte vieți. Curajul nu ține cont de vârstă, de forță sau de mărime, ține doar de suflet, iar Mădălin, la doar 11 ani, are un suflet mare. Momentul în care a auzit că un prunct de 2 ani are nevoie de ajutor, nu a stat pe gânduri. Când am văzut că e copil acolo, m-am gândit la fratele meu și am intrat.
aici se jucau cei doi frați. La un moment dat, Alin a căzut în acest puț adânc de 5 metri. Am sărit și am zis ca să băgăm o fată în jos, cu capul în jos, să legăm de picioare ca să poată să-l agățe pe copil. Însă fata nu a reușit să intre în puțul îngust de 30 de centimetri. Mădălina a înțeles cât de gravă este situația. Știa că fiecare secundă irosită îl condamna pe pruncul de 2 ani la un sfârșit groaznic. A cerut să fie lăsat să coboare. Băiatul face, intră eu, tati, intră, dezbracă-te de flanel și hai să te leg de picioare ca să te bag. Și nu la... era teamă că era periculos și pentru el? Nu mai ne-am gândit acolo. La suprafață, două mame așteptau cu lacrimi în ochi deznodământul. A lui Alin și a lui Mădălin. Ce a simțit? Un fior așa am simțit că mi-a toate puterile. Că... Vă temeați și pentru păi oricum, viața. Păi da, da. Dar când am văzut, când am auzit ultima dată când l-a lăsat în jos și am auzit că l-a prins, i-a zis, că gata, tati, l-am prins, i-a zis și eu l-am încurajat. Mami, nu-i dat drumul, nu-i dat drumul, nu-i dat drumul, nu-i dat drumul. Și până a reușit. Acum până l-a scos, nu mai puteam, plângeam, tremuram toată, nu știam ce să mai fac. Mădălin și-a învins teama și a reușit să-l scoată pe micuț la suprafață. I-a spus să-l iau de aici de hanorac, așa ce avea pe el, și l-am tras în sus. Și l-am strâns bine de aici așa și l-am tras în sus și mama mică a fost aici ca să-l ia. La o zi după ce l-a salvat pe Alin, micul erou a venit să-l viziteze. Între ei s-a creat o legătură pe viață, chiar dacă Alin este prea mic să înțeleagă. O să fiu datoare cât voi trăi. Întregul sat a auzit de curajul băiatului de 11 ani. Mădălin este acum un erou. Președintele interimar al Consiliului Județean Argeș a înscris oficial candidatura pentru șefia Consiliului Județean. Candidatul Florin Tecău este unul dintre cei 7 care s-au înscris în această cursă electorală, data desfășurării alegerilor parțiale pentru șefia CJ fiind 25 mai. 5 mai a fost ultima zi în care Biroul Electoral Județean a mai primit dosarele de înscriere a celor care doresc să candideze pentru funcția de președinte al Consiliului Județean Argeș. Să fie într-un ceas bun. Doamne ajută! Este momentul. Așa ce putea să fie da. Deocamdată sunt proaspăt candidat înregistrat. Fiecare la timpul lor. Sper să fie o campanie decentă, să fie o campanie în sprijinul argeșenilor și pentru argeșeni și cel mai bun să câștige. Aveți emoții? Emoții trebuie să ai în orice concurs. Numai cine nu are emoții nu se poate implica și nu poate câștiga. Fără emoții nu se poate. Florin Tecău a fost susținut la depunerea candidaturii de un număr mare de parlamentari, de liderii UNEPR și PC, consilieri județeni și locali, precum și de primarul Piteștiului Tudor Pendiuc. Prezent în Argeș, ministrul transporturilor Dan Șova a declarat argeșenilor că în 2015 vor începe lucrările la autostrada Pitești-Sibiu. Aceasta urmând să fie gata cel mai devreme în 2019. De asemenea, din această săptămână va intra în reabilitare drumul național 73 pe toți cei 116 km de la Mioveni până la Brașov. Partea proastă este că lucrările vor dura cel puțin 2 ani. Ministrul a precizat că lucrările vor începe în 2015 concomitent pe două tronsoane, Sibiu-Boița și Pitești-Curtea de Argeș. Pentru a pune capăt unor speculații, ministrul Șova a precizat clar că autostrada Pitești-Sibiu nu va reprezenta concurența a proiectului autostrăzii Sibiu-Brașov. Dan Șova a precizat că ambele autostrăzi se vor realiza în paralel, deoarece sursele de finanțare sunt diferite. În 2015 vor începe lucrările pe două tronsoane, Sibiu-Boița și pe Pitești Curtea de Argeș, cu bretea tot în regim de autostradă normal spre Râmnicu-Vâlcea. Aceste două se vor termina în 2017, iar centrul autostrăzii între Curtea de Argeș și Boița se va termina până în 2019. Acestea sunt termenele realiste. Ministrul transporturilor a mai anunțat că săptămâna aceasta vor începe lucrările de reabilitare a transonului Pitești-Câmpul Lung pe DN73 cu finanțare de la buget. În schimb, Șova a informat că pentru anul în curs nu există finanțare pentru reabilitarea DN73C pe tronsonul Câmpul Lung-Curtea de Argeș. DN73 are în acest moment finanțare asigurată de la buget. Lucrările încep. El este pe rețeaua principală de drumuri naționale. Deci el va avea finanțarea asigurată, începe, probabil că reabilitarea va dura 2 ani de zile. Dar pe toți cei 116 km sau cât are de la Pitești până la Brașov.
Încă o victorie pentru Argeș o reprezintă și faptul că până la finalul anului specialiștii ministerului trebuie să îi prezinte premierului Victor Ponta soluții atât pentru modernizarea Transfăgărășanului, cât și pentru creșterea perioadei de utilizare de la 4 luni, cât este în prezent, la 6-8 luni pe an. Daciana Sârbu și Corina Crețu, candidate ale Alianței Electorale PSD-UNPR-PC pe locuri eligibile pentru Parlamentul European, au dat startul campaniei de la Pitești. Cele două europarlamentare PSD au primit din partea organizației județene o serie de teme pentru următorul mandat, dar și promisiunea că vor fi susținute atâta vreme cât vor reprezenta și apăra interesele României în Parlamentul European. În prima zi a turneului electoral, europarlamentarele PSD au fost primite în Argeș de Florin Tecău, președintele interimar al Consiliului Județean, Tudor Pendiuc, președintele interimar al Organizației Județene a PSD, de parlamentari și membrii socialdemocrați. Corina Crețu și Daciana Sârbu au vorbit despre activitatea desfășurată în Parlamentul European și au spus că se bazează pe organizația PSD din Argeș pentru a obține un scor cât mai bun atât la alegerile europarlamentare, cât și în cele pentru președinția Consiliului Județean. Suntem acum la debutul acestei campanii electorale, știți foarte bine lista noastră. Părerea noastră este că am avut o echipă foarte bună în Parlamentul European și până acum. Cred că este foarte important ca acest an să marcheze și în Europa schimbarea care s-a produs acum 2 ani în România, aceea de a prelua majoritatea stânga europeană. Și să nu mai găsim acolo colegi români care să-și denigreze țara, să ceară în plenul Parlamentului tăierea fondurilor europene și cu toții să fim ambasadorii României acolo și să ne luptăm pentru interesele țării noastre, să fim mândri că suntem români. La acest eveniment a fost prezentă și reprezentanta Argeșului pe lista pentru europarlamentare, avocata Gabriela Zoană, ocupantă a poziției 20. Handball Club Argeș a câștigat duelul cu Handball Club Voința Sebeș cu mult sacrificiu. Argeșenii s-au impus la o diferență de 14 goluri, însă la final, între jucătorii celor două formații, spiritele s-au încins. Cu 2 minute înainte de final, din cauza tensiunii, jucătorii celor două formații au sărit la bătaie. S-a lăsat în total cu 4 cartonașe roșii, câte 2 de echipă. Eliminările au fost acordate pentru pumnii împărțiți la altercație. Păcate, incidentul de la sfârșitul jocului este, după părerea mea, provocat de adversari și cam același lucru s-a întâmplat și la Sibiu. Nu, cred că nu suportă să... Înțeleg, consumul nervos, lipsa de oxigen uneori și adrenalină. Până să se ajungă aici, Handball Club Argeș se desprinsese de mult în câștigătoarea partidei. În duelul cu Handball Club Voința Sebeș, argeșenii au condus de la început și până la final. 14-6 a fost la pauză, respectiv 28-14 la final. Este o victorie meritată pentru echipa din Pitești, după decizie felicită pentru felul care au jucat. Asta este sportul, odată câștigi, odată pierzi. Noi acum am pierdut. Nu dăm vina pe adversari, dăm vina pe noi, că a ratat nefermit de mult în situația 1-1. BCMU Pitești a încercat, însă nu a reușit să ducă întâlnirea cu BC Mureș într-un joc 5 și decisiv. În duelul 4 de la Pitești, gazdele au cedat la o diferență de 28 de puncte, iar după acest joc, Mureșul merge în semifinalele campionatului după 3-1 în jocurile cu BCMU. Aici, Mureșul va da peste CSM Oradea, echipa calificată în dauna Craiovei. BCMU Pitești a cedat categoric în meciul 4 și astfel și-a luat adio de la calificarea în semifinalele campionatului. În jocul 4 cu mureșenii, piteștenii au debutat extrem de timorați în duel. 25-11 a fost pentru oaspeți după primul sfert și sfertul secund a fost dominat clar de către trupa lui Sreco Seculovic. 20-16 pentru BC Mureș, care deja la pauză avea un liniștitor avans de 18 puncte după 45-27. În sfertul 3, elevii lui Hristu Șapera au mai recuperat din handicap, însă a fost prea puțin, 15-13 pentru BCMU Pitești, care în sfertul 4 nu a mai putut face nimic pentru a trimite întâlnirea cu Mureșul într-un joc 5 decisiv. 10-22 a fost în ultimele 10 minute, iar oaspeții au părăsit Piteștiul, calificați în semifinalele întrecerii, dar și cu o ultimă victorie. Scor 80-52. La modul la care am început noi partida, mi-a fost foarte greu.
să revenim în meci, am încercat, ne-am luptat. Nu putem să spunem asta, nu putem să care s-a luptat indiferent de circunstanțe. Dar începutul nostru a fost mult, mult prea slab pentru un meci cu asemenea viză și contra unei echipe atât de bune a meci. La final, chiar și după victoria și calificarea obținută, antrenorul mureșenilor a recunoscut faptul că s-a temut de echipa Piteștiului. Echipa de fotbal a Piteștiului continuă să aibă o imagine proastă în meciurile de play-off. Cu jucătorii neplătiți de la începutul acestui an, SCM Pitești a pierdut cu 0-3 confruntarea de pe propriul teren cu Chindia Târgoviște, liderul seriei. Cu titularii în tribune, ce nu au vrut să intre în teren din cauză că nu și-au primit banii, antrenorul Valentin Ținescu a apelat la jucătorii care au evoluat mai puțin în acest sezon competițional. În această formulă inedită, SCM Pitești a fost victimă sigură în fața dâmbovițenilor, ce nu aveau voie să facă niciun pas greșit, având în vedere că distanța dintre ei și Fortuna Câmpina, principala contracandidată la promovare, era de doar 3 puncte. Faptul că SCM-ul a evoluat cu formația a doua s-a văzut în teren, dar mai ales în rezultatul final. Chindia Târgoviște s-a impus ușor în trivale cu scorul de 3-0, asta după ce a deschis scorul încă din minutul 20. Unul dintre golurile dâmbovițenilor a purtat semnătura lui Adrian Voicu, fost jucător la FC Argeș. Chiar dacă echipa s-a acedat jocul, antrenorul gazdelor Sinescu nu a avut ce să le reproșeze elevilor săi. Sinescu consideră că scoate maximum din situația cu care se confruntă în rivale. Un meci fără istoric, da, câștigat evident de echipa mai valoroasă. Sunt mulțumit de faptul că astăzi am putut să dau posibilitatea unor jucători tineri să intre într-un joc cu asemenea încărcătură pentru ei. S-a și văzut în debutul de partidă că am început foarte, foarte ezitant, foarte mulți jucători timorați, dar iată, cu 70 de minute, evoluând în 10 oameni, ne-am atins dezideratul, acesta era să evoluăm cu onoare. Da, deci atât cât am putut astăzi să oferim, era un turnir evident disproporționat. În schimb, după 3-0 în trivale, oaspeții au plecat fericiți de la Pitești, tocmai ce au învins un adversar ce la start de sezon era cotat cu șanse mari la promovarea în Liga a doua. Surpriza plăcută a fost pentru mine în modul în care ce adversar am întâlnit azi. Ne-a facilitat jocul și rezultatul. Rezultat normal, ținând cont de componența celor două echipe de azi. Fericită echipă, a câștigat, am luat 3 puncte. Am rămas în lupta pentru promovare. După acest eșec, piteșenii nu mai au nicio șansă de promovare, iar etapa viitoare vor juca în deplasare cu Fortuna Câmpina. La noapte, vremea va continua să fie închisă în județul Argeș. Cerul va fi noros, fapt ce va determina pe arii extinse precipitații sub formă de ploaie. În cursul zilei de mâine, cerul va deveni variabil, iar șansele de precipitații vor fi minime. Vântul va sufla slab și moderat, iar presiunea atmosferică va înregistra variații nesemnificative. Valorile termice minime la nivelul județului vor fi cuprinse în general între 7 și 9 grade Celsius, iar maximele vor varia în intervalul 15-17 grade Celsius. Doamnelor, domnilor, acestea au fost știrile de la Pitești. Sunt Cristina Munteanu, vă mulțumesc pentru atenție, ne întâlnim mâine la aceeași oră. La revedere! Next. Dance, yes.